Ai mei dați de răi oameni din sat, ăștia doi. Da. Și ăsta al treilea. Ăsta e mai dat de rău decât noi. Radașin, știți Radașin? Ia ca ăsta e al mai mare curvar din sat. Asta-l vadă lumea pe YouTube. Și Ceaceativi după el deloc, al mai mare curvari. No, se dă uicativi. La mine atât. Care și cât ar către cine? Tu mai dați. Ia ca domnul președinte e aici. Slavni. Ia ca și Uicaiova scoace ochii la iepuruni. Uicaiova, i-ai scos ochii. Vreau să-l scoți. O tu de înapoi le-ai.